Bine am găsit în un nou video, suntem aici cu Antonio, Beni și Andrei. Bă, da subscribe la mine, bă, tai, a? Normal că să dați subscribe la... intrat? Antonio e pe joining. Bă, da, la că tu ești Antonio. Păi da, dă joining, Antonio, ia. Da, e joining Antonio. A, mă, da, Antonio joining, așa, și na. Da. Da. Inteligența la maxim aici. E de mașină. Ok. E de fuck off. N-am mașină. Ok, Că am dat să nu fie custom. bun, atunci câștig eu. Eu sunt ready, mă duc mă chiși. Între timp, Ce faci, mă, tu? Bă, te pe cursa, mă. Cine? toată ce? Bă, e de transformă, spune, stai cu minte. Mamă, fii atent, the rage tag. De aici? Boys, let's not play dirty, please. You always lying. Shut the fuck. Bine, shut the fuck. Dai în gură imediat. Mă împinge o Luca Benelor. Bă, mă nerveze la Benelor. Oh my god. Eddie, you down? Cât de bilibilă. Oh fuck. Oh fuck. Vei, hai că am pus cursa. Bă, de unde e ăla? Pe aici, mă. eu? A, și mai bă. Okay, let's wait for a bit, let's wait. Pe aici, mă, what the fuck? Pe acolo. Bă, ei pe acolo, frumos. Fuck. Bă, Da, bă, Eddie. Mă, că stau să mă gândesc ce facem de aici. Bă, așteaptă, băi. Adică, Bă, eu știu ce trebuie să facem. Ia zi. Când vin. fă, Andrei, bă! Ce faci? Păi, Mă, ia viteză, fă! Yo, you wanna see some real speed, bitch? Gata, bun. Dar și hai mă cu limbajul ăsta de moldovian, mă. E moldovean, de ce Eu drastic? crezi că Bă, e rasist, dar băgăm... Bă, nu fii rasist. A, ești moldovian. Eddie, don't push me, bro! Ești moldovean, bă! Yeah, member moldovan. I mean, We're born in the same hospital! Stai, bă, Eddie, nu mă împingi. Eddie, please! Stai, fă! Cum adică, bă, same hospital? Adică, bă, eu m-am născut în Bacău. Și el la fel, și cred că e numai un... bă, rămâi blocat. Stai. Fuck you. Stai, mă. Hai, fă, că m-am blocat! Oh my god, ce parcur. Împinge, bă. Se uite pe mine. Da sau de rom. Wow! Mamă, ce e aici? Bă, am căzut! Bă, ia să ce vină, fac sex, am Eddie, what did you do? Dacă calci... Bă, te dădeam, bă, prost de tine. Am vrut să te ajut. Păi, nu pot să... Oh my god, Eddie, push me! I can't, I'm starting a I'm dead! level. Yeah, me too. Bro, push me! I'm not. I'm not moving, bro! I don't care, I'm not moving! Edi, stai! Dai, mă! Bă! Nu pot să mai urc. Dar trebuie, uite ce vreau să tine. Hai, du-te! Te mai în spate! Stai. Ce dai? Haide! Go! Ia, am căzut, fac sex. Am căzut din cauza lui Antonio că s-a împins, nu, Benny s-a împins în mine. Au, what do you mean? Sper că nu te-am atins! E that's why. Antonio, împingi-mă, bă, te rog eu, bă, hai, bă, hai! Nu l-am prinde, nu l-am prinde! Un pic! Nu, bă, ia un pic, trebuie să mă, bă! Ia, împingi-mă! Stai că l-împing eu, stai că l-împing eu! And his name is John C. Așa, bun! Antonio, un pic de ajutor! Bă, ascultă pe mine, ascultă-mă. Băi, tu nu mă pe mine, fie altă să fii. Antonio, intră mie tare, dă-mi una tare! Dar sau ne wrong, Hai, nu, dar... bă, ascultă pe mine, bulangeilor, bă, și bulangeilor. Bă, l-am ajutat pe mine, nu mă ajută. Ce prieten. I can't come! I don't care, no, mi-am dat respawn la asta. I can't, bro! I'm on the ramp! Okay, how can I push you? Hello? Antonio, How can I push you? Te duceai acolo și mă împingeai, ine! I'm not checkpoint-ul, cum stimping? Dacă Te duceai înapoi! I had to go down! ok, chill, boys, chill. Da, I don't da, know how I can fucking push pe you. te duceai înapoi, ine! Păi nu, că după aia nu mai dau un checkpoint-ul și cădeam eu. Antonio, Pe împinge-mă. dată, păi! Împinge-mă, bă, împinge-mă. What the fuck? Băieți, uite, vezi că Antonio! Antonio, știi care ești? Dați că nu mă dau! Nu! Bă, ce știi care e Antonio ăsta? Bulangiu, ai văzut?
Nici nu te împingi, dar când te împingi rău. Să intri, mă, în mine! Nu pot să trec. Uite că m-am blocat. Peste de mine ta! Care mă împingi pe mine? Hai, mă! Trachine în spate. Bă, Benny, măcar așteaptă-ne! Ah, pe ce câți fac? 2,000 years later. Să-mi pus și pe Eddie pe ăștia. Știi că nu putem să dăm... This is fun. Că era ăla că greu ăla. Uite, Hello. Eddie, Benny, Da. move! that helps. If I'm you- going to respawn, wait, respawn, go back, respawn. Eddie, go back. Nice. Eddie, don't fool. Acum ia viteză. Come on, come on, come on. Bine. Hei! Ok, stai să așteptăm pe Antonio, să vină și el. Poți să dai cat aici. Push him, bro, push him! Hai, tu vii, mă! Bă, Tonițo-mă! How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. That's not good, teamwork! Crap the... Sabotaj. Impostor! Impostor. Bravo. Am culit! Acum mă vrei să mă pingi tu? Bă, Eddie, please! Eddie? Jeez, this is your life choice. Ok. I'm not... Eddie. Eddie, this is your life... Bă! Bă, tare mult Really? cu modificat! Uh-oh. Oh, shit! Mi-am crușile în aer. Stai, fă, unde te duci? L-am dus cu mine ăla. Și... Au! Du-te! Oh, shit! Hai să mi la pantof! Păi, acum... Controlurile. Stai un pic, nu mi-l să dăm că mi-l mai... Stai că îl împing pe Antonio. Bă, îl împing pe Antonio. Benny! Bă, stai, bă, Eddie, park your car next to me so we can block Antonio. Ah, let's help him do it! Good luck with that, nu mai poți să-l împingi de aici. E, nu. Haide, Andrei! Hai, stai, nu, în linie, hai în linie. Unde o luăm în față? Ok, 3, 2, 1, go! Păi de unde Ah, veni Antonio! Antonio, hai mai repede, mane! Așteaptă. Ah, te trec eu. Stai, Bă, că trebuie să mă uit unde e checkpoint-ul. Oh. I have something. Ah! Benny, I know what we need to do. Așteaptă că Hai, vine mă, Stai să vedem dacă poate să facă și Antonio de data asta, dacă nu mergem. Că durează prea mult video după aia. Nu, are, poți dai... Mi move. But don't worry for a second. Ușor, Așa Bravo. te faci, da. ușor. Stai mă, bă, stai un pic. Andrei, dă cât Uite, Acolo... Ai, în stânga. Da, Da. da. Uite, fii atent, uite la mine, nu te mișca, uite. Să faci așa. And then you jump off and then you try and land in the other cube. Okay, Cube. I'm I don't know how the fuck you do it. Ah, da. Bă, uite-te, bă! Both of you, look at me. Come here. Bă, vină jos. Prezent, nu mai au party în area acoperiș, deci pe asta, uite, iei avânt, așa. Da, știam asta. No, you didn't. Da, nu știu, știam că are acoperit. No, fuck, bro. Am ajuns acolo eu. don't swear.
That was sick. What if I push you? Huh? Bine, stai. Hello. Push him! Don't, Benny, don't! You. Îi pune iar în poziție. Why You the fucking fuck bitch! before? You fucking bitch! Ai căzut tu? L-am împins pe Andrei și m-am blocat eu. Eddie, nu mă mai mișcă. Da. Eddie! Mamă, deci mai, Te auzim, mă, te auzim. Taman, bro. Bă, blochează pe ăsta. Blochează pe Andrei. What? Facem la fel și aici. Dar nu vorbim, mă, tare de la microfon. Poți Nu, tu, poți tu să mă neauzi. Ah. Wow, middle. Ce pune? Andrei, fuck it. Bă, acum nu pot să fac din cauza lui Benny. Din cauza voastră, actually. Yeah, a push Eddie, Am now luat push check you. point-ul. Bă, nu la ce. Benny! I'm waiting, bro. Tu știi de ce face Și acum a următoarea? fost stânga, Andrei. Nice. Oh, Hai că vă aștept și eu pe voi. 3,000 years later. What? Ce faci de aici? Păi da, trebuie că nu le-ai tu acolo. You made it. Nice. Now, big bro, do the same what you did for the second one. Tot în partea dreaptă, nu? Tot, la fel. Ui, bă, e o linie verde, bă, stai lângă linia aia. Și când ieși de pe linia aia, înseamnă că nu mai ai acoperiș. Easy. Just break everything down into small pieces. Așa, încă una. Acum du din stânga. Acum du din stânga. But not too... Nice, you made it, nice. No, I I think. didn't. Almost. Fuck. Almost. But you see what I mean? Like, use that line for help, for like guidance. That line's gonna help you. Nu, stai că Bă, dacă folosești, uite, la prima e o linie de, nu știu ce culoare e linia aia, dar trebuie să stai Gri. lângă linia aia. No. Ducă de vei de fac. Hai, mă, taștiu! How the fuck am I mă, taștiu? E fucking touches me, yeah? Am dovada pe YouTube! Go. Uite la video. Țin de shell, bă. 2 hours later. Lângă linie. Stai fix lângă linie. E... Și fă flip-ul de multe ori. That's it! Yes. No. Bă, de unii pula mea checkpoint, dacă nu zici bă... Pe Check nu mai the față! data, you landed it perfectly, but you fell off. Bă, fac this. Stai mă, că mă pun aici. Andrei. Beni, pune-te Da, aici. mă pun și eu, da, ok, bun. So next time you fall... Nu. Nu știam cât timp pingi, what the fuck? Deci nu știam cât sar. Gata, știu cum să fac. Look at this, now he knows how to do it, bro! Am proud of him. Vezi, acum nu mai ești nervos, că știi cum să faci. This is the sign you're learning, bro. Am înțelege, nu cum să... Nu că... I wasn't ready. Come on, my guys. Eddie, the barrier's up. Let's go! Ha? Stai că te trimiți, Antoniu? O că aduce la a treia. Ba nu. Antoniu, te așteptăm sau mergem?
Mergi. Hai să mergem. Ok, oameni buni, am revenit și noi la video. Hai, fă. Andrei, get a checkpoint. Andrei! Ala nu se mai mișcă. Ah. Ia checkpoint-ul, fă. Unde punctul? Uite-l aici! O, Peri! Peri, cum a fi să cadă Andrei acum? A luat... Gata, că ne prind eu. Bă, trebuie să fac eu prima dată, după Eu n-am zis la viteză. Bă, Ce să încearcă, faci mai bă, multe ori, bă? bă, este linia aia acolo. Ea mereu. Îți lângă niște ea. plături, dar stai aproape de ea, știi? Bă, Peri, nu poți să veni mine tine. Țineți control. Ce curățeată? Ce rută ai? Ha? Router. Control, Benny, ține control, Benny. Ce control, bă, nu-s cu tine? Nu, Edi, ține control și frână. Știu, mă, dar la mine nu vrea ho. Că nu mă pun Wait, bine. Andrei, let me line up, go back, let me line up. Stai pe linia asta, mov, fix pe mijloc. Ce faci? It's like right in the middle, yeah, perfect, look. Wait for me. Țiganilor. Bă, vezi, Ok, Da? vrei să vă arăt. Îi fac. Am luat checkpoint-ul, bun. Fă-l! Păi fă bă! Nu. Cum eu nu îl fac. Vrei să nu-l faci? A, ba nu, bă, păi îl faci. Da. Nu e fucked up. Edit, Bă, this is your choice. Eddie, use the purple line. No, it's easy to do. I know what to do, you know what I mean? Eddie, you made it. Bă, m-am căcat pe mine de rest, când Ah, ok, Eddie was like, that's it, Andrei, and then he fell. No, bă, fuck it. No, like, I know what to do, but acolo la jump-ul ăla când Bă, ascultă-mă. Hmm. Stai pe linia, mov. Yeah, no, that was my bad. Good, vezi, okay, now I'm close ala Benny. Ah, bă, bă, Eddie, I know what to do. Vă să facă știi, Andrei. Come here. Just stay here. Când ajungi aici, don't tell him. No, Eddie, come here. Bă, vino. Ah, nu. Acum fi. Nu face nimic, Alice. Ah, nu, stai în spate. Stai aici. Mamă. Eu știu, Antonio, asta nu-i nimic. Antonio! Antonio, asta nu-i nimic, Antonio. Asta e ușor! Câte mii are asta? Puține, n-are multe. Bă, tu ții W? Bă, Antonio, Antonio. Tu ții W? Da. Bun, Ok, Andrei, du-te tu primul. Du-te tu primul. Nu știu cine No, you go first. Du-te, bă. E cu saigă. sunat, bă, ăla de mașină. Oh, yeah. Oh, no, this is not a good idea. Bă, ce apeși? Ți-a apăsat pe and W. space. Ți-a apăsat. Dai drumul la space și face. Cum pula mea? Avem nevoie de viteză pe aici. Stai, că timp, bă. Ok, bine, bă. Oh, din pula mea l-am fost, cagam. Ok. Ce prieten bun ai, Andrei. Yeah. I didn't know. Știi că te împing, stai. Și rampă de vii. Hai. Bă, tu să mă folosi ca rampă, bă. Am vrut, da. Teamwork here, bro. Stai, fă. Now you have to wait for me to fucking... Stai, fă. Poate ți-i gândește ușor. Da, te ușor. Iar Benny. Așa, Eddie, stai. Stai, fă, Eddie, don't move. Bă, așa, don't move, bro. Alo, uite. Folosi ca rampă. De prieten. Bă, am căzut, împinge-mă cineva. Nice, thank Bă, you. mă împingi mini, man, ești pro. Mame, eram blocat și nu înțelegi. Nu, Edi să împingi mini, bro. Știi că mă împing în el. Like, look at this. I can't do anything. I'm not gonna die. Ia-ți viteza, Andrei. Benny, will you mind? Ale, stai cu minti. Benny, will you mind? Yeah, wait. Andrei, push me a bit, please. Bă. Thank you. I was help.
I know. Are mai blocat because of Benny. Nu, bă, flash Dar pe Benny mini. Hai pe mine, hai pe mine. Eu nu, dă respawn, acum, dă Du-te pe el, du-te pe el! respawn. Nu, bă, dă respawn, așa. Ia viteză, de acolo, du-te mai spate un pic. Use me as ramp. Stai bă, că eu mă duc în spate să vezi dacă rămâneți blocați că am făcut-o. Ok. Okay, Andre, do it and then use me as a ramp. Nice, go. Nice, now use me as a ramp. Go up. No, I Jumping. can't. Nu, să Eddie, Eddie. Eddie, pică-mă, Acum, du-te mine, Du-te, du-te în el! Fă Are wheelie! mai blocat. Are mai blocat. Ok, așteaptă acolo. There you go. Stai, bă, stai. Ok, he'll try to do it. Ia vin dacă aveți nevoie de ajutor. Andrei, nu mai apăsa space-ul odată. You press only once. Am văzut ce faci, eu făceam la fel, așa nu faci. Se apăsa pe space, după aceea îi dai drumul, nu mai ia pe space-ul. Du-te la cap. Asta ai făcut-o. Oh, no, e stupid, na. Hack de pic. Oh, fuck it, I'm going. Bă, cât de ping. Fa, Antonio, încă fac cealaltă. Ba, nu, a ieșit. Nu, e aici. Am murit. Fă! Acolo, lasă-l. Benny, Andrei mai stânga? Ah, shit. My bad. Știu. Mi s-a întâmplat și mie, nu de alta. Oh, shit. Prea spate după te ajut. Hai, I can bune, stop că that, pot, son hai, of a că bitch. Stai că le ping pe ăsta, stai că le împinge pe Andrei, if he needs. Stai, fă! Da, bă, Benny, bag-te rampa, bag-te. Stai, ok, stai că mă bag ca ram. Eddie, push me, quickly, I'm falling, bro! What the fuck? Stop. Stai, dă-te un pic. Ah, Ok, uite, de aici, bă, Felen, de aici, spațiu W și dai spam. Uite, o faci imediat. oh. Nu, bă, da, Andrei, listen! Bă, stai acolo, spațiu W și pe aia dai numai W atâta. Da, nu mai dai space-ul. Trust me. Bă, chiar dacă o faci. Trust me. Oh, fuck. Ce prieten. Cum vrei să-i ramutele? Deci, bă, uite, pentru că, bă, te pune la loc când e o gaură mică de aia, dar trust me, bro. Nice. Du-te în spate, uite, du-te așa, uite cum o fac eu, Felen. W, uite. Se duci în spate și pe aia fac, da, să împingi Ok, asta. Eddie, Sorry. I tried something but didn't work. I didn't wanna affect you. I only wanted to affect Benny. Da, dar să fac I know. asta. De-abia o făceam acolo și Eddie... Come fucking do it now. Mă nervat. Nu mă ții nerva. Nu, bă, nu. No, I'm going. Fuck. Don't, Andrei, come on. Okay. Hai să mă stau lor ca prostul. Hai. Nu, bă, nu te ia frunza și de mult, bă. Bă, n-ai nevoie asta de mult. Poate să facă ceva asta, mă, na. 3,000 years later. Numai W. There you go, you made it. Acum, I believe I can fly. bă, aici, uite, stai ca mine. Fii Da. spațiu W, dai drumul la spațiu, uite. Cade mașina și poate să urcă iară. Just do Cum, that. Bă, W, numai W. Dar de ce iei degetul după W? Bă, nu te să iei degetul de pe W. Bă, n-am adus pe W. Ok, bă, du-te înapoi, ok, stai. Uite ce Spațiu, fac tu? bă, așa, acum du-te W, full. Numai W atâta. Bă, am făcut-o și Antonio. Atâta, du-te. Așa, bun. Și încă o dată. Bă, am făcut-o și Antonio. Bun. Oh, nice. Și acum faci iară la fel, it's literally the same thing. See? Boom. Da-te. Bine, ajută pe Antonio. Hai că te ajut. Fă spațiu și W, Antonio. Ok, stai pe loc. Stai, bă, nu, bă, hello. Bă, dacă nu mă asculti, nu te ajut. Stai, bă. Hai să fac și eu, stai, 2 secunde. Au, stai, bă. Stai, bă, Antonio, bă, stai.
Antonio, bă! Nothing, what happened? Vino aici, vino cu mine, vino lângă mine, vino lângă mine. Să vezi Edit pe Așa, familia bun, ăla. hai, acum, Mergi, vino Andrei. lângă mine, așa, Ce? spațiu, W, și acum dai W în față, dai W, nu doar degetul pe W, dai. Dai. Bravo, bravo. Nu, Nu, bă, trebuie să ți-ai apăsat. Când dă repede drumul la space, dă repede drumul, nu te mult pe dublu. Nu, bă, du-ți înapoi. Antonio, stai Antonio. Du-ți înapoi, bă, Antonio, bă, ascultă-mă, bă! Pe pe la roșu stai tu. Bă, stai un pic, Antonio, vino aici. Pe pe container, da. Vino aici, Antonio. Mai în spate, Antonio. Antonio. Așa, Bravo, mai în cum- spate, așa, spațiu, W și dai drumul la spațiu și ține apăsat W. Dai, Nu, bă, da, el ține space-ul prea mult de... Asta. What the fuck? Cineva are hack-uri. Are hack care bă, e... nu folosi hack, bă, nu. Bă, stai, Bă, bă, nu l-a așteptat în banul, a folosit hack-ul. Da, hai. bă. Benny? What the fuck just happened? Ok! Bă, hai, man, de Atunci ce am folosești trecut. hack-uri? Atunci am trecut, dar acum nu mai. Păi man, de ce folosești hack-uri? Care-i fanul? Zicea, care-i fanul Păi să de acum folosești l-am hack-uri? folosit. Păi l-ai Acum l-am folosit. pentru Dar nu că contează. Nu puteam să trec. Da, și eu cu Benny Andrei nu folosim hack-uri, trecem. Nu există, How did you do nu this? pot. Bă, nu dați viteza mare, că este boost în spate. Ah, bun. Da. Vezi, Adică mai la stop. spate. Control, ține control și aia. 3,000 years later. Știi cum... Bă, eu și bă, ascultă, nu, și cum am făcut eu? Am luat primul boost, am dat slow down și al doilea, uite, exact așa e, numai că slow-up. Ui, how? Bă, Dai slow trebuie să iei down. boost-ul, bă, dacă îmi iei boost-ul trebuie să pui frână. Nu, trebuie să lași boost-ul să-ți dai viteză. Așa, bun. Stai că te împing eu. Oh, No, Benny! fuck. No, I helped you, what do you mean? Nu, te-ai blocat acolo. Bă, Oh, vezi că sorry. Vine eu, tu sări în sus o leacă, you know what I mean? Pe două roți, Bacti. Bun, That's bun. it. There you go. Me and Eddie go in. Okay, Eddie, go behind me and block if he jumps over me. Like that, but a bit left. Antonio. Da, asta are hack-uri. Ah. Fuck yeah. Bă, Almost. Ma, Antonio, închide hack-urile, pe bune. Antonio, bă, nu mă joc cu tine dacă ai hack. Sau îți dăm kick. N-ai hack, dar ce te-ai spălat înapoi aici? Ah, tried. Păi, Antonio, degeaba jucam cu tine, man. Ai căzut jos și te-ai spălat înapoi. Păi, bă, de ce ai hack-uri? Dar nu mă. Poate a fost lag de data aia, dar nu știu. Eu l-am văzut că a căzut jos și s-a spălat înapoi lângă mine. Nu mă spawn. Păi, du-te, bă, fă, ia checkpoint-ul măcar, ia checkpoint-ul. Eram aproape. Okay, ah, Eddie, game position, go behind me. bă, eu zic că când sar eu, unul să sartă pe roți. Păi, nu, cum să... Păi, văd eu, bă, trust me, I got you. Da, uite așa, Ok, yeah, I know. no, go. We did Bă, help Antonio, him. dă-te. We made him fall this time. Andrei, do right! He forgot about the right park. All of us are blocking you. Da, eu cum am făcut-o? Nimeni nu m-a blocat pe mine. Just think how much I did it. Almost. Du-te un pic mai în dreapta, bă. Ok, I'll go ahead. I told you, bro. Wait for Crede Benny. că o fac din prima. Stai că o fac eu, bă. Am făcut-o primul, fără ajutor. Hai să ajutăm Nori. Look at this. Poate Uite la să... uite la ca. O, mă așteaptă! Bă, poate vezi să stăm 20. Bă, bloc me. Bă, stăm 20 de aici. Că unul cade, unul vine. Nu, asta a fost de... Băgat de asta mea, și împingea în spate. Bă, da, chiricat eu, bă. Andrei, au radio, frate, pune microfonul cum a fost.
I'm not. Andrei, fă! Benny! What the fuck is that? Da, te uiți pe video să vezi cum am zburat. Am văzut burta. Haideți. Hai, go, go. Ce faci, mă? Okay, actually this... This is easy now. Am căzut. This is easy now. Who did that push? Oh my god, you guys can't make this. Eddie, we win this. Do we this? Watch him. I know. Let's go. Am This căzut. is sick. Nu! Ce-am făcut? But this watch wall guide. Nu, am făcut altceva, mai găsit eu. Ah. Bă, dar nu știu unde e ăla. Eddie, uite pe mapă la mine. Ah, ok, This, damn. this style fix. It's like. Nice, Antonio. Stai că fac și eu acum. Am nevoie de mai puțin trafic aici. Haide, până acum fac pe asta. Asta? Bă, Ce eu face? nu. Fă wall guide. Adică, bă, da, mă, dar Wall guide, fă. cum fac wall ride-ul? Păi te duci prin tub, faci tubul. Încerc. Oh my god, gel, cum să încep ăla? Păi te duci ca să ți pună mașina. Du-te în Bă, față, de așa. unde? Și bine, nu bă, Benny. de vreme în stânga. Haide, pula mea. Ce urmează? Așa, bun, uite, ai văzut mă cu Eddie. Așa. Mă trebuie să iau, oh, Oh, nice. Benny, cum o facem pe aia? Nu știu, ia stai, ia, dă-te un pic băieți. A, nu, știu cum să facem, știu. Hai, și eu, nu, dă-te băi, Antonio, dă-te. Lăsați-mă pe mine? bă, Ok, ascultă. Eddie, go. Te așteptăm, noi dar încercăm să Aștept. ne dăm seama aici. Ok, am trebuit să fac și o... Ok, yeah. Eddie, dar let me respawn. No, wait, Eddie, I know how to do it, look. Andrei, Oh my uite-te la Benny pe mapă, unde e Benny pe mapă? Nu, Oh my god, Eddie, this is so hard. Aici nu. Andrei, fă atent, că bă, man, am făcut o dată, dar am... M-am aruncat de wrong Nu te way. mișca, nu te mișca, bă, stai, uite, fii atent, uite. Eu nu, am făcut asta, man. Boom, and I'm here. Eddie, stop me! Sorry. Pussy. Bravo, Antonio. No, man, wrong way. Almost. Nu crezi, nu... Băieți, am făcut ora! Dacă nu primești 10 like-uri la video-ul ăsta, nu știu ce fac. Te las de tu. Ei, nici chiar asta. Oh my god, wait. Benny, dar așteaptă-mă! Nu, bă, Aștept. bă, listen, cine tot încearcă să facă bă, ăla? cineva să te ia de aici, unde începi. Uite, stau aici. Na. E bine unde sunt? Da, și îmi zici când să... Ok. să nu să sar acolo. Vezi că o să fie un pic delay, dar spun. Fă o tură. Acum! Dar stai un pic mai sus, mă! Eddie, look at me, Eddie, look at me. Ia, loc. Eddie, look. Yeah, you can. Nu, cum e de fucking wrong way. Dar nici nu te uiți pe... Mamă, bă, Eddie, e imposibil asta. Următoarea, știi de ce? A? Că trebuie să te pui... Oh my god. Câte mai sus? Bamba, checkpoint. Fă, Andrei, just look at me, Andrei. Nu te mișca, bă, bă, stai. Uite, fii Bă, atent, man, uite, acolo, bă, bă. bă, eu pot fac asta, dar nu știu când Bă, să cer. încearcă să faci ca Benny. Da, Eddie, du-te în spate, du-te în spate. Du-te în spate. Bă, mă, Alo, du-te în spate. m-am dus. Lasă-mă! Tu, bă, Ah. Andrei, go Andrei, back. pe tu ești Posidi! Ok, look at this, fii atent. Fac asta și uite, eu mă duc din prima sus, uite, boom, am făcut-o. Ah, eu fac never told me this. Poți să faci asta, mă. E mai greu să faci așa, vezi? Dar te duci pe în jos, tu, mă! Da, tu te stai mai în sus. Eddie, bă, tu vezi și în spatele nostru? Da. Dacă te bagi pe dreapta nu poți să faci, te duci pe Am stânga. făcut. Aici e greu, Andrei. Andrei, look at me. This is what you have to do, look. Are you watching? Don't move, look.
have to go like this. Look. And you have to go like this. Ok, Flip, pe and lângă. then you land on the wall guide. Dar trebuie să te duci prin stânga, că dacă te duci prin dreapta nu-i bun. E de față? It's very confusing. I can't explain. Ascultă-te. Da. Andă de... Oh, Benny, this is hard! I know, I told you. Oh, Bă, boy! Eddie, numai pe partea aia poți să te duci. Dacă faci wall guide-ul pe cealaltă parte, trebuie să dai respawn. De ce? Pentru că nu poți să faci pe cealaltă parte. There's only one way, I'm pretty sure, I don't know. Nu, bă, am ajuns acolo sus. Iar... Na, bă. Deci cum mi-a dat înapoi, mă? Știi că te dă înapoi la port. Oh, hai de pula mea! Pe asta în partea care o ia toată lumea. Bă, eu înțeleg, când ajungi acolo cum faci? Fii atent, ți arăt eu, stai că da, I'm gonna clip it. Nu, This is bă, hard. că nu mă uit la video. Priman, you can't then, I can't explain it, it's too hard to explain. Dacă te uiți din prima, vezi cum să o Vând faci. domnul Crane, fac. Dacă nu-ți arăt, nu poți. I can't explain it, like, even if I, like... Mamă, bă... Everybody put your hands in the air. Na, bro. Ce mă, o curte să mă facă pe mine, mă? Ai făcut-o? Da! Bun. Hai de capul meu! M-a apucat de via, că nu făceam de data că dăm cu pumnul ceva, nu? Ho, ho, ho. Na, bro. I know exactly how to do it, bro. I'm not doing that. No, bro, you can, No, trust the me. thing is, man, Man, mate, I'm trying to show you, but you Hai, don't want me to show you. Hai că putem. If you can't be over there, you can't do it. Fuck it, I'm not doing it. That's the only way I can show you, because I can't explain. Match. Pe la 7, să plec acasă. Să prind autobuzul. Bă, mă ne pe... Te-ai băgat în față. Dacă ai văzut că începe să fac. Deci am întâlnit că am văzut că folosesc hack-ul Dai kick. exact. Prieten ca prieten, dar noi facem normal și tu cu hack, pe bune? Bă, dar s-a băgat și în fața mea. Intru iar, hai să te vedem. Ia dați-mă kick. Players... Păi cum? Ba da. Nu da kick. Eu i-am dat. Ba da. Mai trebuie să dați voi și gata. Intră iar, nu? Hai să vedem. Andrei, go, wait. Nu aveți răbdare. Așa, acum dă-te stânga. Acum, sus când ești în sus de stânga. Așa, și acum faci flip-ul la wall guide. Ușor, ușor, în tipul Wall ăla. guide faci. Adică, what do you mean? Mă, Ia deci să fii dau de atent! pe Stai un pic. Andrei, îl trimit o poză. Să vezi cum e făcut. Că acolo sus nu înțeleg. Păi uite, ți-am trimis o poză. Să înțelegi. Dacă te uiți, tot să fii în cercul ăla, te simți pe peretele ăla. Și pe aceea te oprești la un perete Bă, how mic. many times this? A? Bă, nu te să o faci, te să te oprești unde e cu negru și galben. Te să te oprești Bă, acolo. Bravo, Benny. You done it. Eddie, I'm stuck. No, you're not. I am. Are you? Yes, Ok, stai acolo. I'm not moving. I don't know how can I help you, but... Stai acolo. You go back and do it again. Ce să fac, mă? It's easy, bro. I've done it so many times. It's just the container that I bump into. Bă, Am încercat de ceva, dar n-am mers. It's fine, bro. I can do it again. Sorry. 2,000 years later. nu, nu mă duc. Hai pe... Că mă duc pe mâine adversar. Oh, Eddie, nu știu ce te așteaptă aici. Uite, nu s-a învârtit. Na, bă. Am give it up on life, Eddie. Eddie, alunecă mașina asta prea mult, deci tu nu înțelegi. Complaining and do it. Deci, Eddie, there's like little lines that stop you, adică ale care se gătesc. Bun, Eddie, nice, you done it. Ok. Aici e greu, bă. Bă, pe care... Nu te știi mult spațiu.
Fred, Eddie, look at me. Yeah. You hold it easy. No, fuck, then you respawn. Okay. Dito la camera, bro. Puramente comentato. Oh, fuck this, bro. You see that, Eddie? Yeah, but I didn't have to do it here. Ce pula mea are asta programul? Nu știu dacă pun în ea. Na. Bă, acum nu, man, nu. Come on, Eddie, I believe in you. Eddie, nice, go down. And then go fully up. My game is fucking lagging. Everybody put your hands in the air. But my game was lagging. He came dat un Eddie, pic peste this is cap. what I tried to do the whole time to you. Trying to see this. No, I'm trying to jump on you. Did you? You son of a bitch. Dar faină mașina asta. Nu, man. What? Nu am vrut. Da, îmi locuiește lucruri de tot. How the fuck do I leave? Bă, stați-mă un pic. Cât spațiu mai am? 7 giga. Mă mie de ce-mi locuiește jocul. Let's delete. Why'd you leave? Me? I'll wait for the next race. I'm not doing that. The leave? Mhm. Did I? Left. Andrei left. I thought you said I left. I was like, fuck. Mi-au arătat niște videouri că aveam Q full. Ah, și tot că știa că... Fake! Are o oră Hey, how are you doing full. this, bro? There's 600 checkpoints left. You're gonna do it. We did so much, I'm not giving up now. Punem acolo, cursă imposibilă. 1000 de subscriberi după video asta, please. Cam asta o să fie, să mor eu. N-au de ales. Wow. Bă, frate, am primit brain damage. 100%. Nu mă duc mâine la colegiu. Mă, o să mergi școală mâine. Bă, dar n-am niciun damage. Eu nu mai merg la colegiu că... încă o să fac cursa. Deci eu nu ies până la termin. Yesterday I started making this 3D Andrei! Închide-i, fă, închide-i. 3,000 years later. It's not the wall again from there. Păi și cum? Cause I'm... But I don't understand this. And I can't see because of the camera view, bro. I know the camera will be better. Nu, bă, deci nu cum o faci, bă? Explică-mi, că nu înțeleg. Mă, I didn't understand them 100%, but I have a theory. I might understand. Nu, am căzut din tub. Da, trebuie să cazi din tub și pe... Ah, that's gonna be a pain in the ass. Wait, O fac first try, because I know exactly what to go. Ba, pula morții măsii din joc. ce mai au de pe tine? Cea mai bună idee. No, actually come though, I made a mistake there. You do this right here. Boom. I know. Am dat unul la rost. Well, very, this is gonna be our best race we ever done. I think this video is gonna be in history. I mean, sure better Oh my be. god, yeah, it should fucking be. If you don't get a million subscribers, bro, My I'm game giving up. lagged out again. If you don't get a million subscribers, give up on YouTube. No, Honestly, bro.
Eu aud heistul ăsta. Am dat mult. Almost, see? Mi-am locuit calculatorul câteodată. But it's because my face is full. Let me see. Yeah, no, I did it again. Nu, How is m-a my blocat catul ăsta de aici. 26 cake, okay. I know exactly what to do. Bro, trebuie să te ții, nu trebuie să sari deloc, trebuie să te ții lipit de partea de sus. Uite, you jump, but that's not how you do it. I know, but I don't want to. Oh, deci asta o să fie cea mai bună cursă care am făcut-o vreodată. If you finish it though. Băi, ha! Go, Eddie, I'm right behind you, go. Frate, te până la 12 până termin, I don't give a fuck. 2 dimineața, ok. Dar, știi care e faza? I think next time I'm gonna do a race, I think I'm gonna do live. Yeah, you kinda have to. Cu o oră de jucat, calculatorul îmi afectează. Afectează un pic performanța. Mama, Eddie, render the whole thing. It is gonna take a while. No, but like render without cutting any video, any parts. I'm not. 1 hour and 30 minutes, bro. Your PC is gonna blow up. Păi la 20 de minute îmi durează o oră 30 de minute. Uite, bă, aici fac de... De ce vorbesc când ai... I know exactly what you have to do. I was on the blue ramp. How? Are you hacking? No, Tip it, show me. I can't. The machine is turned off. So listen, you have to use the red thing to flip over. Păi cum, bă, că e un tunel I care don't know, I know. But I used the red flip, the thing, I flipped over, and then I made it in a way, by fall. But I wasn't the blue thing. What red thing? The one that you can only go on the side. You rămâi până la roșie. And you use the red. Nu înțeleg, bă, Mă, deci aia roșie care te blochează. Care, că nu înțeleg, care e aia roșie care te blochează? În tunelul alb. There's a tube that blocks me, with a hole in it. Da! Și folosești gaura aia to flip. I don't know how to say it, but I flipped. Ah. My game friending. I have a couple of me. Acum mă blochez la asta pink, bă. Maybe the thing is, I think I need help with editing. I don't even know where I need to edit. Yeah. Cred că nimeni nu o să se uite la video de o oră și ceva. Ia, nu cred că o să iasă de o oră. Cred că este undeva de vârstă de limite. Că we had to wait a lot for Antonio and Andrei. Yeah, like look, I bumped into the pink thing. I don't get this, bro. Nu știu cum ai dat tu flip. Look, Nu mai what did știu. you do? Acolo am dat flip-ul, mă, nu știu exact. Și am adus pe aia albastră. I don't even know what I did. Bă, mă oftică Netflix-ul ăsta, că mi închide ăla de save. Păi nu mai, închide-l. Da? Păi închide Netflix. Nu, am închid Netflix-ul. Dar când după, nu contează, în momentul când ai avut deschis Netflix-ul se închide ăla. Nu mai poți să salvezi. Ok, deci partea asta o fac din prima, da. I don't even know what I did there, but I flipped. No, I did it and I just fell in front of the checkpoint. Da. Trebuie să te duci mai încet un pic
Și pe aia, you have to go up at the last second. And here's the thing to Mamă, say, bă, fac asta fac asta din prima. I can. First jump. No, I jumped too late. Da. Mai... Îmi bag pula în... Stop sign-ul, mă, știi? Veni, mă aveți spirit de ce fac Mă, video de băgați 2 alea ore. stop sign, man, ce nu înțelegi? Ce nu înțelegi? M-am putut să fac 2 ore. Cred că facem 3 ore până terminăm. Că spune botul, please don't îndeafă, mi-ai făcut morții, mătii. Da, frate, da. Cred că aici mai bine făceam un live. Mai crezi? Mamă, să vezi, mamă, deci, cred că pe 2 zile durează editingul. Vai, pui video ăsta, îl tai ca să-l pui într-o lună. You can go on holiday, you don't even have to pay for a month. Nu știu că e altă funcție. Chiar poți să faci chestia asta. Am pe... cât? Fac 2 ore, m-a venit pe 5 minute. Să zic că fac un episod cu 16 minute. Faci, Antonio, ce calculator are? Laptop. Laptop? Da, de spirit, nu știu. A? Un laptop, E bun? nu cred că e foarte... E de gaming? Da, I don't think so. How was he playing GTA 5? 60 FPS, barely. Nu poți să zici CSGO pe el. Ok. Și cred în alea asta bun. Să nu mai spun de microfon. Vai, lasă-mă în pace. Frate, nu știu ce căști are, dar are un microfon. Cred că mai bun ăla de la laptop. Ce-ați venit? What happened? Don't you worry. I flipped twice. Yeah, really, I flipped like 100 times in this face. Mamă, deci, auzi, nu poate toate să le dăm un fel de record ăla. De longest time. Benny, Yeah? facem un recordul. Mai game freeze. Mai game on freeze. Fuck. Bă, nu mai dă, nu? Stai că caut ceva. Caut video pe YouTube. No, I don't know how to do it. It's the stop sign, we just have to get lucky. Futu-și cursa mătii. Ce melodie îți bagi, mă, acolo? Now playing that song the best. Really very. Depressed. I mean, you should be. Mamă, am pierdut pe aia pe asta.
Frate, stop! I need to fucking wheelie! Benny, I was doing backwards! Let me do it, please. Fuck, pula masa! Stress. I've never kept my PC long this on for this long. Ce ai făcut? I've never kept my PC on for this long. You did! Has he never kept it that long on GTA 5? Ușa, nu te grăbi. Bă, gămeșcă, da, făcut-o! Am pus muzica și te-am văzut cum zbori. Perry, what we have to Am do pus that? muzica, am pus? Nu, vedi, Am pus muzica, a început muzica. do you see what I need to Și do? atunci ai zburat tu. Do you see what we need to do? Ce po... Ok, back to chat. Hai bă. Ce dracu e asta? Frate, brain damage. Stopul? Futu stopul, mate, Eddie, catch-me. Ai more speed. Am atât slip. Oh, Benny, did you want me to have to do? Du-te, stopule! Oh my fucking... Cum e viteză? Știu! Mai e stopul care te să calculezi! There's no way you can do this! Yeah, you can. Eddie, there's no way! How do Trebuie să you te do duci în it? sus! Nu te stai după rampă, te duci un pic mai în sus. Ben, this is similar with the race we did 8 days ago with the Zentorno. Pula mea... Oh fuck! No, Eddie, this is impossible! I'm not giving up. I want to see how you I'm do doing it. it. You get so much closer to me. I fucked up Nice then. one, bro. What is this? Look at the way my short. Oh, you're there. Okay, go, Eddie. Fă, dar te toate singură mașină! Du-te. Sorry. Fă-te, ai mașina tu, tu? Nu. Ai roți și custom pe ea. Me too. Ești noastră deja. Eddie, am făcut-o. Aproape. Trebuie să faci double clutch. You have to double clutch. Yeah. I did it. No, I can't. No, I'm not. I didn't do it now. But you have to double clutch on the ramp. Du-te. Uite că vine Eddie. Mi-a dat clip și... L-am luat. Du-te că iară vine Eddie. Benny! Am sărit peste! I'm trying to get wavy on holiday, man. Eddie. Ah, baby. Bă, iară sta peste! Nah, easy. Mult No, prea no repede. thing when I'm doing my baby. Is it me? Is it on my mind? Yeah, oh my god, Eddie, you did it. Everybody put your hands in the air. Trebuie să treci printr-un tren! My head trying to make you. Did you do it? Da! Trebuie să treci printr-un tren acum la Icrită, fă, Benny, că nu-i glumă! Uite, trebuie să treci prin ăla! Dacă știi ăla! Trebuie să treci prin! Să cade pe patru roți după aia! Oh, shit.
Do you want me to wait for you or continue? Huh? Benny? Wait, Do you want me to wait, wait? wait, wait. 3,000 years later. Mai de double clutch-ul a apărut pe mașină la început. And look at Păi this, da, now mă, I'm pe too low. mașină! Dar trebuie să fie double ăsta, tracțiune spate, nu dublă. N-am văzut mașină să facă dublă. Pe rampă face Yeah, diferit. but how did I do it on the ramp? Pe rampă e diferit, mă. That doesn't make sense. Let's fucking go! Okay, bun. Thank God, bro. Thank fucking God. Okay, at least I've done that part, bro. Jesus. Benny, move back, move back. What the fuck? Nah. Pepper. Okay, try and go from there. Push me! No! Prieten, am și eu. The slug I'm with. Eddie, you said it's gonna be easy, bro. Yeah, it is, don't worry. Benny! Atât de loc de zi. What the fuck? What the fuck you doing? Aia, mă, ce dacă mi-ai făcut? See, we're not doing it because we're rushing it right now. Bă, ce dacă ai făcut afară aia? Cypher, I'm gonna take my time for this. Yeah, me too. Yeah, me too. He goes straight away. Așa tu stai. Dă-te, atâta zic. Wait. Dude! Dă-te. Eddie, how do you do... Be careful. You did it? Dude! Fă, vă scris pe mut. Fă. Da, te aud. Frate, mi-era close to the finish, though. Bro, am luat 2 checkpoint-uri într-o oră. Da, mi-era close to the finish. Că după aceea luăm un avion dacă te uiți. Ori o barcă. Bă, eu nu vreau avion, nici barcă, eu vreau bani în viața reală. Ai făcut-o? Nu știu cum, bulan mult, mă se înlocuiește jocul pe video. Ok, hai că mă să revin. Nu, really. Cât spațiu am în... Dă-mi hack-ul. Oh, fuck. Let me try this. Oh, Benny. Benny. Wow. It's easy. It is. It's too easy. Fuck. 2,000 years later.
Da, mai bun. Come on. I believe I can fly. Haydi. Haydi. Okay, what the fuck am I doing here? Da. Beni, cam atât a fost. Oameni buni. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați, dați un like, subscribe, share. Vă rog frumos că această cursă a durat 2 ore, 26 de minute, 27 acum și... Mamă! Au inima! Da, nu uitați, dați un subscribe și... O să ne auzim la următorul episod. Deci da, uitați locul 1 acolo, you finish 2 ore, 20 de minute, mamă, și 2 minute, aoleu! Băi, deci nu uitați să dați un like, subscribe, vă rog frumos. Și băiatul vostru Eddie o să se întoarcă cu următorul episod. Mâine, voi, nu știu. Am primit brain damage. Dar, ne auzim. Ciao.